Oglindă oglinjoară, cine-i cel mai gustos tort din țară? Păi, tortul Richard, fără îndoială. Are 6 blaturi cu nucă foarte moi, cremă de ciocolată fină și portocală confiată. Vă dau rețeta imediat. Să o luăm sistematic. Mai întâi, foile cu nucă. Ingrediente: 6 albușuri, o linguriță de oțet, 3 gălbenușuri, 3 linguri de apă, 170 de grame de zahăr, 80 de grame de făină, 70 de grame de nucă măcinată. Începeți prin a preîncălzi cuptorul la 180-190 de grade Celsius. Cele 6 albușuri trebuie bătute într-un castron încăpător. Pentru început, le vom trata cu o linguriță de oțet, care va face sfuma mai stabilă. Mixăm până ce capătă mult volum. Apoi punem la ochi cam 3 sferturi din zahăr. Trebuie să obținem o consistență asemănătoare spumei de ras, cu vârfuri moi care se lasă. Într-un castron mai mic pun gălbenușurile, 3 linguri de apă. Restul de zahăr le spumez și pe ele. Așa trebuie să arate când sunt gata. Gălbenușurile le adaug albușurilor. Le amestec puțin cu mișcări circulare. Apoi adaug făina cernută printr-o strecurătoare. Ați observat probabil că avem foarte puțină făină în rețetă. Nu este o greșeală, acesta este specificul acestor foi, care se numesc chiar foi Richard. Baza lor este bezeaua, adică albușul bătut cu zahăr. Nu este o foaie de pandișpan. Ultimul ingredient este nuca măcinată mărunt. O pun pe toate odată, pentru că nu e așa multă. Am terminat compoziția pentru foi. Ca să coc aceste blaturi, folosesc baza detașabilă de la 2 forme de tort cu diametrul de 16 cm. Le-am uns și le-am tapetat cu hârtie de copt. Dacă nu aveți așa ceva, desenați 2 cercuri de 16 cm pe o hârtie de copt și întindeți aluatul în interiorul lor. Dacă aveți nevoie de un exemplu, puteți să vă uitați cum am făcut la tortul de bezea cu nucă. Pentru fiecare foaie, voi folosi 90 de grame de aluat. Pentru că sunt mici, pot băga în cuptor câte 2 odată. Coacerea durează în general 9-10 minute. Atenție, foile Richard vă pot păcăli. Ele sunt mai moi decât foile normale, mai elastice, iar suprafața este lipicioasă. Dar dacă arată așa cum le vedeți aici, rumene, sunt gata. Nu le țineți prea mult în cuptor pentru că se fac biscuite și nu vreți asta. Din compoziția preparată, trebuie să vă iasă 6 foi. După ce le-ați terminat pe toate, lăsați-le să se răcească răsfirate. Nu le suprapuneți pentru că se lipesc. În timp ce blaturile se coc, ne putem ocupa de elementele decorative. Ingredientele necesare sunt 60 de grame de nucă, 100 de grame de zahăr, bănuții de ciocolată albă cumpărați și căpșuni. Evident, bănuții de ciocolată albă și căpșunile se folosesc ca atare, nu au nevoie de intervenția noastră, dar trebuie să facem nucile caramelizate pentru a îmbrăca marginile tortului. Acum tai 50 de grame de nuci grosier. Voi face un caramel uscat. Pentru asta am nevoie de o tigaie pusă pe foc mare și în această tigaie pun zahărul în strat cât mai subțire și uniform. Aștept până când începe să devină lichid. Apoi amestec.
Imediat ce zahărul s-a topit integral, adăugăm nucile. Omogenizăm și luăm de pe foc, altfel caramelul se arde și devine amar. Pralina se pune imediat într-o foaie de copt mare, îndoită pe jumătate. Se întinde cu făcălețul cât mai subțire posibil. Lăsăm să se întărească complet. După ce s-a întărit, începem să o spargem cu ciocanul de șnițele. Cu cât mai subțire ați întins foaia de caramel, cu atât mai ușor se va sparge acum. Dăm deoparte. Crema. Ingrediente: 350 de grame de ciocolată cu 45% cacao, 3 gălbenușuri, 4-5 linguri de apă, 60 de grame de zahăr, 30 de ml de rom, 350 de ml de frișcă cu 35% grăsime, 30 de grame de zahăr pudră, 70 de grame de coajă de portocală confiată. Într-un castron foarte încăpător, punem cele 3 gălbenușuri, zahărul și apa. Se pun pe baie de abur cu focul mic. Se amestecă cu un tel continuu până ce tot zahărul se dizolvă, iar gălbenușurile devin spumoase. Acum adaug ciocolata și mai țin un minut până ce se topește. Trebuie să menționez că este important să respectați procentul de 45% cacao ca să obțineți aceeași consistență a cremei. Iau de pe aburi și adaug romul. Dacă nu doriți să adăugați alcool, puneți aceeași cantitate de apă sau lapte amestecată cu puțină esență de rom. Trebuie să obținem o cremă omogenă și suficient de moale pentru a o putea amesteca cu frișca. Dacă vi se pare foarte vârtoasă, atunci puteți să mai adăugați o lingură de rom, de apă sau lapte și se va mai subția. Lăsăm să se răcească puțin. Ca să se bată bine, frișca trebuie să fie foarte rece. Mixăm până începe să se îngroașe, apoi adăugăm zahărul pudră. Dacă folosiți frișcă vegetală, evident nu mai puneți zahăr pentru că este deja îndulcită. Opriți-vă imediat ce frișca capătă consistență, altfel riscați să o transformați în unt. Dacă bolul cu crema de ciocolată nu mai frige, ci este doar un pic călduț, se poate adăuga frișca. Amestecăm până la omogenizare. Am terminat. Tot ce mai trebuie să fac este să tai coaja de portocală confiată. Aceasta este făcută de mine și am aproape întotdeauna în congelator așa ceva. Și dacă tot suntem la acest subiect, am să vă spun repede cum o fac. Ingrediente: coajă de portocală, zahăr și apă. Pentru această rețetă este potrivită o coajă de portocală groasă. Cu cât mai multă carne are, cu atât mai bine. Nu este nevoie să luați portocale netratate, pentru că vom scăpa oricum de toate chimicalele în procesul de confiere. După ce dezbrăcați toate portocalele, cântăriți câtă coajă ați obținut. Eu am aici 300 de grame. O acopăr cu apă și la fiert cu ea. După ce a dat în clocot, fierb cojile încă 30 de minute. Apoi iau de pe foc și strecor. Apa se aruncă. Punem din nou în crăticioară, acoperim cu apă și fierbem încă 30 de minute după ce a dat în clocot. Această fierbere repetată are ca scop îndepărtarea mărelii din coajă,
Ca bonus însă, scăpăm și de chimicalele cu care a fost tratată portocala. Punem a treia oară la fiert, dar de data asta cu zahăr. Zahărul se folosește cu 50% mai mult decât coaja de portocală. Am avut 300 de grame de coajă, deci pun 450 de grame de zahăr. Apa trebuie să fie suficientă cât să le cuprindă. Se fierbe din nou cu focul mic până când cojile devin puțin translucide, iar siropul este mai consistent și lipicios. Nu trebuie să lăsați siropul să se caramelizeze. Dacă observați că se închide la culoare până când cojile par fierte, atunci mai adăugați apă. Când sunt gata cojile, le scot pe un grătar, unde le voi ține minim 24 de ore sau chiar mai mult, până când se usucă bine. Apoi am să le tai în ștraifuri și am să le pun într-o pungă la congelator, de unde scot oricând câte am nevoie, pentru că ele nu îngheață bognă datorită umidității mici. Asamblarea tortului. La fiecare foaie de blat folosesc 90 de grame de cremă, și câteva bucățele de portocală confiată. Procedez idem până termin toate foile. Acum îmbrac fața și marginile într-un strat subțire de cremă. Pun tortul pe un grătar cu o farfurie de desubt și lipesc pe margini nucile caramelizate. Asta face ușoară recuperarea nucilor pentru reutilizare. Acum, cu ajutorul unui poș cu dui stelat, fac câteva aveline deasupra tortului. Decorez cu bănuți de ciocolată albă și cu căpșuni. Și acesta este tortul Richard. După câteva ore la frigider, tortul se poate consuma. Dragii mei, dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să-i dați un like, distribuiți-o și prietenilor voștri și apăsați butonul de abonare pentru că mai am multe rețete bune pentru voi. Pupici pe rețeta următoare!